Hai, salut băieți și bine v-am găsit la un nou tutorial. Astăzi o să vă arăt cum să vă adăugați subtitrarea unui film. Pentru început avem nevoie de aplicația VLC. Dăm pe acest site, îi dăm download. O să o instalați voi. Eu am deja instalat. Dăm pe acest site. Căutăm numele filmului aici în dreapta. Dăm descarcă. Steagul trebuie să fie al României. Mare atenție. După ce ați descărcat-o, intrăm în folder unde avem descărcat noi filmul. Aveți un folder subs. Îl creați voi. Eu așa am făcut. Stăm aici New Folder, scriem Subs, eu l-am deja, subtitrarea trebuie să fie adăugată automat. Deschideți filmul cu aplicația VLC, în caz de subtitrarea nu se vede, intrăm în folderul Subs, tragem clișierul acesta pe VLC, după cum vedeți subtitrarea a fost adăugată de către noi manual. În caz de aveți probleme cu diacritice, le faceți ce fac eu acum. Coding, trebuie să aveți cum am eu Windows 1250. Selectați voi de aici, dați save și criticile ar trebui să se vadă normal, să nu mai aveți niciun fel de problemă. Dacă v-a plăcut acest tutorial, dați și voi un punct butonului de like.